ok acum. Eu uite și cum ne faci ăsta. Mă trebuiască să strângem tăi. Să strâng eu tot teta astea. El mai are un par. Și la repede faci. E pentru foc și bun. Cred că. Sau nu știu. Și buneta sau zvers nu asta prind. Vrei. În magazin vrei să ne ducem. Hai, terminăm treabă, mai avem o leacă. Hai, mai avem un pară. Am treabă la mama. De curățat, du-te. Singur? Du-te singur. Hai, du-te și. Dacă t-ai de cumpărat, eu fac și du-te. Bun? Mă tem. Aha.